Să nășluind în sufletul tău, Hristos, izvorul vieții, prin viața ta curată, te locuitorule al sfintelor taine, Vasile, ai izvorât lumii râuri de dogme drept cinstitoare de Dumnezeu, din care adăpându-se poporul cel credincios al bisericii, aduce rodul buzelor ce mărturisesc harul celui ce a preamărit pomenirea ta în veacul veacului. Mirul harului cel deșertat peste tine te-a uscat să lucrezi cu sfințenie Evanghelia Împărăției Cerurilor, Vasile, cel ce faci dumnezeirea cunoscută, făcându-te bună mireasmă lui Hristos, toată lumea ai umplut de mireasma cunoașterii lui. Pentru aceasta primi cântările robilor tăi, cu bunăvoință cere pentru noi cei ce te cinstim pe tine, mare milă. Îmbrăcat cu arhierească haine fiind, Vasile, apărătorule al treimii, ai stat înaintea scaunului celui de judecată, primejduindu-te pentru credință și vitejească împotrivire arătând, ai rușinat mânia eparhului, cel ce se semețea cu puterea necredinței și te amenința cu moartea, cu o sârdie aceasta alegând și făcându-te de bunăvoie mucenic, cu cununa biruinței ai fost încununat de Hristos, cel